Mă mulțumeam cu 200 de credite. Și după cum puteți vedea, am făcut 50.000 de credite. Aha. Și iar mouse-ul ăla handicap 4. Păstrează calmă, păstrez calmă. Dar nu pot, că nu mai mouse-ul ăla în față. Și am un mare secret, nu știu ce. În sfârșit a dispărut, bun. Nu știu ce, frate, toată mi-a par numai că joc CS. Iată-l! Mersi, Mihai. Mihai. Pentru că ai dat cu ultima dată. Iacătă, eu! Ne-a făcut cu armă de VIP. Cum am murit, bă? Că am dat cu asta mufă. Abia așa să donez. Să am și asta. Frumos o să fie. Hai să vedem. Putem face ceva, să dezamorsăm noi bomba. Dezamorsat-o, bă, că eu aici stau, aceasta. Nu, niciunul nu mai, că aceea nu mor. Când o ateriza pe voi și mort. Hai, mă, hai. Aha. Du-mă. Pe căcea. Bun. Tu, mă, ce-a treabă ți urâtului meu? Nu mai ești urât, mă. Na, să nu mai fi urât. Și am primit credite. De-abia aștept să donez și eu, să am și eu armele alea șmechere de arme. O să fac mult mai des episoade dacă o să primesc. Am vorbit și cu Ligne, creatorul serverului. Am vorbit pe Facebook, dar nu-mi răspunde. Ligne, dacă vezi acest episod, răspunde, bă, odată pe Facebook. Deja mă disper. Am scris pe Facebook până mă drum mâna. Ceva îmi spune că am să vorbi singur. Ba, mă, apare și încărcătura aia. Bă, frate, ce căcat. Nu suport când mi apare așa. Mă și deranjează pe mine, cât și pe voi. Trebuie să repar problema asta și să întreb, să văd de ce. Opa, să vedem, de blog. Am primit armură, în loc să-mi dea blog nouă. Dacă îmi dădea blog nouă, arme... Practic, blog nouă înseamnă armele alea de VIP, pumnii ăia. Dacă îl primești pe aia combinat cu asta, îți dă o lovitură din asta, o lovitură de asta dă 320 HP. Da, uimitor, nu? Taci-mă acolo. Nu l-am văzut. Wow, cică. Sper că mai e cineva în viață. Ai, n-ai în viață și pierdem. E bine, Coco, zice unul. Aruncă, doamne, să ia odată armele alea de VIP. De arme, pardon. Să vezi ce frumos o să fie atunci pentru toți. A, da, nu v-am mai povestit, fraților, de armele alea de admin. Era o arbaletă cu rachete și pistolul la janul de VIP. Uai, șmecher era. Toți mă întrebau că nu știu ce, că ți-ai cumpărat, știi? Și toți se comportau foarte frumos, ca niște mielușei. Știi? Toți se comportau ca niște mielușei cu mine, știi? Crezând că mi-am cumpărat sau ceva. Dar nu. Dar o să-mi cumpăr. Da, mă, dacă îmi răspunde și mie Matrix sau ClickNet. Matrix e ăla care a fost la spectatori. Dacă o să răspundă și mie... Dacă o să răspundă și mie, da, o să fie frumoasă viața când stau și eu dimineața. Și mâine merg la școală, dar pe noi nu mă interesează.
Hai deja, că cred că încheie aici acest episod, că deja mă enervează mouse-ul ăla de peste cap. Da, cam atât a fost și cu acest episod. Înainte să vă arăt rankul meu. Pam, am crescut în rank. O rank nouă, tatăi! Cu 522 de fraguri și cu 250 de decese. Cine e cel mai tare? Tipul ăsta. Și încă fără armele alea de admin le-am făcut. Bine, știu că v-am spus că ăsta e, dar și cu alea, da. Cam atât a fost și cu acest episod, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!